Mă aflu în satul Eibenthal din județul Caraseverin, aflat aproape de Clisurii Dunării, un sat fondat în jurul anului 1827 de coloniști cehi, aduși aici de Imperiul Habsburgic. De la părinți și bunici ce știți? Păi știu că prima dată a fost partea asta pe deal, plus de acolo din lipsa apei, că erau aici o păduri, nu? Și atunci cu animal, a făcut roșu, nu știu, era departe de apă. Și atunci au coborât tot la val, tot până la râu. Și pe mă s-a instalat aici, o grădină, a făcut tot. Erau multe familii oare aduse de... Imperiul Habsburgic era atunci. Eu știu, aici cam peste 200 au fost de familii. Au lucrat la pădure, unde au lucrat. După aia s-a deschis mină de cărbune, s-a băgat să găsiți mină de asbest, s-a găsit aici. Am văzut că dincolo de acest sat este Baia Nouă, așa se numește. Nouă, am văzut pe GPS. Da. Acolo era mina. Da. Mină de cărbune? Mină de cărbune, da. Era un mocăniț în aia transporta. Unde ați venit era linia ferată până jos, în Lipod. În Panta era calea ferată, da. Era cu tracțiune de cal sau cu cărbune? Cărbune, da. Și asta până când a fost oare? Asta e de vreo 40 de ani, până mai bine. De când s-a desfințat. După aia am venit cu basculante și am cărat cu basculante pe aici am trecut. Dar mina când s-a închis oare? Păi e și asta, dacă nu mai bine de 10 ani. Am închis, iar a fost accident, atunci s-a prăbușit puțul, au reparat pe acolo. Au murit oameni? Au murit vreo 2 parcă. Da, acum 10 ani, adică a funcționat până în anii 2010, da? Am lucrat și ultima dată la mine de antracit. Cel mai bun cărbun, adică cu valoare energetică mare. Mare, da, calorii. Și uite așa, s-a închis acum, nu în stânga, nu în n-ai unde lucra. Fiecare de-au plecat și în străinătate, la cehi, așa s-au sprânjit lumea. Dumneavoastră aveți rude care au plecat în Cehia? Am copii în Suedia. În Suedia? Da. Dar tot cehi, sau ei cum se consideră, cehi sau români? Păi e acolo cehi, acum au cetățenie, acum cetățenie sudereză. Cum au plecat oamenii de aici, tineri? Dar când și cum? Bine, după Revoluție atunci au plecat mulți, după aia prin Cehia, după aia copiii, după aia au găsit parteneri, s-au căsătorit pe la oraș, că acolo au făcut liceu, acolo s-au cunoscut și au rămas acolo. Și de acolo după aia au plecat. Am citit undeva că și înainte de 1990 plecau chiar și prin anii 50 că Cehoslovacia voia cumva să-și aducă oamenii înapoi. Nu, atunci era mai strict, mai greu de plecat. Dar acum, după Revoluție, atunci au început. Am spus să închideți lucrările, tineretul nu mai avut unde să lucre, așa sau toți au plecat. Acum cam câți oameni mai sunt? Și eu, câte 2 în casă, familie, copii duși, eu știu în general așa câte familii. Mulți au plecat și prin țară, prin Timișoara, sunt mulți plecați. Dar și români și cehi sunt aici, sau? Majoritatea sunt cehi. Da. Dar ei erau cunoscuți ca cehi sau ca pemi? Că am mai fost în Gărâna și acolo ziceau că e pemi. Păi zic pemi, dar tot cehi sunt. Și noi tot nouă ne zice că suntem pemi. Adică așa cumva, adică din regiunea Boemia, nu? Da, tot așa e. Ne strigă și pe noi că suntem pemi. Dar de fapt suntem cehi toți. Ați fost în Cehia? Am fost prin 72, 73. Când am ieșit din armată, în 72. Am fost acolo cu sora mea, atunci am fost necăsătorit. M-a avut rude acolo, am avut o frate de-a lui tata și o soră. Acum cine știe, nu mai am legătură cu ei, nu știu, mai trăiește și nu mai trăiește. S-au sprânjit. Acum vin turiștii pe aici, prin zonă? Da, vin, o lună, 2. Din când se ia, când vine căldura prin aprilie, încep să vină, până prin septembrie, E restaurant, s-a făcut restaurant și acolo
magazinele, hotelurile. Na, atâta. Dar Se face sport. mai Fotbal. Da, umblă cu sportul. este comună sau... Comuna. Și cam câți locuitori are? Peste 100. Numai 100? Sunt puțini. Aș avut, poate acum s-a mărit, că s-au mai mutat aici. Cum era viața mai când erați dumneavoastră mai tânăr așa? Când eram, am avut vite, am ținut vitele, boi, duceam lemne. Acum l-am vândut, nu mai are. Eu am pensie, că moșul a murit și... Aveți pensie de urmaș? Da, de moșul, da. El unde a lucrat? El a lucrat aici 44 de ani la mina. Pe urmă s-a întâmplat cu accidentul și atunci era un sârb băiat și unul de aici. Și ei s-au dus să lucră duminica, să curăță și cu drujba. Și s-a trăurat și n-au putut să le găsesc și ala sârbul a murit, a lovit, celălalt a văzut că ala e mort, au găsit pe el rupt tot, hainele și tot. Da. Dar ce fel de mină era? Mina de cărbune. Mină de cărbune? Da, am avut bine. Vin turiști acum. Vai de mine, cât turiști vin. Asta e culme. Turiști, motocicliști, turiști mult. Tot se schimbă, fiecare zi. Vin aici să vadă satul, că e ceh, au stat mulți cehi, vin din Cehia, mă bănuiesc. Din Cehia, din Germania, că au făcut și... Dar oameni care au locuit aici în Și tinerețe? care au locuit sunt mutați la ceh și vin și ei aici. Sunt și mulți, s-au dus să lucre acolo. Dar asta când au plecat? Înainte de 1990? Da. Au mers că era Cehoslovacia și se trăia mai bine poate acolo, nu? Sau... Până când s-a întâmplat cu accidentul aici cu mina, s-a mutat la ceh. La ceh în Germania, la Orsova. Și... Mai mergeți la biserică? Umblă lumea la biserică, e lume multă. Umblă și din care sunt plecați, vin la sărbători și vin și... Bă. Soțul dumneavoastră era ceh? Soțul, da, de tot de aici. Aici s-a născut, aici a murit. Vă amintiți ceva? Cum era satul? Era mai plin de viață când erați dumneavoastră? Fiecare casă a avut vite, 6 copii. Nu există casă să n-are 6 copii. Numele este Tiberiu Pospișil, sunt născut la Eibenthal și din timpul facultății, împreună cu alți 2 băieți din Cehia, am cumpărat această casă Umedveda, prima casă care am cumpărat-o în Eibenthal. La reconstrucția acestei case am constatat că în crajul curții, în crajul din curte putem face un bar și așa s-a născut barul Umedveda, la Urs. Asta a fost în 2009, primul sezon în 2009 deschis la Umedveda și așa am început activitatea turistică. În acea vreme la Eibenthal veneau în jur de 50-60 de turiști pe an. Din ce Din Cehia vorbesc. țări? Din Numai Cehia. din Cehia. În 2019 aveam deja în jur de 5.000 de turiști aduși din Cehia de noi, pentru că facem expediții școlare cu autocarul. Avem festivalul Banat, la care vin în jur de 1.500-2.000 de oameni și mai avem mai multe evenimente care atrag oamenii la Eibenthal. În 2019 am deschis restaurantul Eibenthal, după 10 ani de Medved am deschis restaurantul Eibenthal și acolo s-a schimbat puțin clientela, pentru că restaurantul deja atrage și clienții sau și turiștii români. Ne-am axat pe treaba asta pentru că în România totuși sunt, în primul rând, România are o populație mai mare decât Cehia, românii sunt mai aproape de Eibenthal decât cei din Cehia și atunci vrem să atragem și românii să ne viziteze și să ne cunoască. Pentru partea românească, pentru români suntem interesați că suntem un sat cehesc cu bucătărie cehească și cu tradiții cehești, iar pentru cehi suntem interesați că ei vin 1000 de kilometri și constată că noi vorbim limba cehă, că de fapt suntem un sat cehesc la 1000 de kilometri distanță. Și reușiți să-i atrage și pe cehii care au plecat după 1990, cred că au plecat mulți. Da, cei cehi vin oricum acasă, la părinți sau la rude, nu neapărat pe cei cehi, ci cehi în general, cehi. Înțeles. Cum vezi viitorul acestui sat peste câțiva ani, 10 ani să zicem?
se dezvoltă turistic sau ca multe alte sate? Eibenthal a avut o cădere mare în 2006 când s-a închis mina Baia Nouă, atunci au plecat foarte mulți localnici, deci a fost o cădere și o depresie a satului, pentru că oamenii au fost obișnuiți să fie angajați la mina Baia Nouă și nu aveau grijă oarecum de zilei de mâine, pentru că aveau loc de muncă. În 2006, când s-a închis mina, oamenii au intrat într-o depresie și în situația în care nu știau ce să facă, pentru că toată viața și toate generațiile au fost învățate să fie angajat, nu are cum să fie antreprenori sau să facă o afacere. Astăzi, oamenii s-au transformat, deja știu să-și vândă produsele, fac gemuri, miere, căciuli, sosete, tot felul de produse care în urmă cu 20 de ani nu existau la Eibenthal. Dar turismul este un turism numai de vară sau pentru... Se extinde tot mai mult. Începem sezonul undeva 1 aprilie și se termină 1 noiembrie. Oare cehii care vin, ei sunt în majoritatea turiștilor străini, sunt din Cehia. Ei așa cred eu, nu? Da, vreau să zic ce părere au despre sat, cum îl văd. În primul rând, ei sunt plăcut surprinși de faptul că vin în Eibenthal, coboară din mașină și ne salută în limba cehă, ne răspundem, sunt surprinși de faptul că noi chiar vorbim limba cehă. Asta e prima surprindere a lor și este vin ca acasă. Și satul Eibenthal arată așa cum arătau satele în Cehia în urmă cu, 30 de ani. Dar oare tu știi dacă este o deosebire între cehi și pemi? Că eu mai fost și în Gărâna, de exemplu, și acolo sunt pemi. Pemi sunt în tot și nici nu ni se spune pemi. Pemi este mai degrabă o poreclă sau o chestie care se spunea oamenii fără casă, că au fost aduși din Imperiul Austro-Ungar în zona asta. Oarecum pemi e fără să ne dăm seama, este un fel de jignire, pentru că erau din localnici din zona asta oarecum supărați de faptul că vin străinii să exploateze. Și așa este, până la urmă. Imperiul Austro-Ungar a dus aici strămoșii noștri să exploateze zona. Și a exploatat lemnul, cărbunele, tot ce a fost nu vine de la faptul că veneau din Boemia și din Boemia, dar este o chestie care se spunea la pemi, se spunea la cehi, la nemți, în zona asta se spunea pemi. Și unii se spune pemi. Deci cumva porniți de la o chestie peiorativă. Da, nu neapărat asta, nu ne spun oamenii pemi de la Eibenthal din sensul de a ne jigni, ci spun că așa se știe că se spune pemi. Am înțeles. Vreau să mai întreb și dacă mai sunt tineri în sat. Da, în Eibenthal sunt tineri, sunt astăzi în jur de 10 familii tinere cu copii. Care din ce trăiesc, să zic? Turism, în cele. Turism? Da. Se dezvoltă tot mai mult zona asta sau fac cazare acasă, tot mai mult știu să lucreze în turism, în sensul că fac produse pentru turiști. Turismul înseamnă doar cazare și masă. Tu ai spus că te-ai născut aici și ai plecat, nu? Am fost la școală și am revenit acasă. Dar ai lucrat în afara țării sau cum? Din timpul facultății am deschis barul Medvede. Deci ești tânăr. Da. Da, câți ani ai? 37 de ani. 37. La 19 ani am deschis barul. La 19 ani? Da. Cu asta te-ai ocupat și ai simțit că... Da, eu mi-am dorit să vin acasă, nu mi-am dorit să plec.
Bună, bună. Bună, bună, bună. What did we like in Romania? Landscapes. We like landscapes. We for sure liked food. And we are interested in Czech community in here. And one thing we don't like, we are hitchhiking, like stopping cars, and people ask us about money all the time. Yes. It's one thing we don't like. And you? What to say? You are hitchhiking. You stop the car on the and you heard about this place, Eibenthal, with a Czech village, no? Yes. That's right. And the people ask you money. Yes. I mean, let's say we stopped a policeman from Bucharest, and No problem, I will take you. Yeah, no problem. It's okay, everything is okay. Like, 70 kilometers, and then we were like, merci. Jakože, thank you, you helped us a lot. Jakože, 40 lei. I'm like, no money, 40 lei. No money, 40 lei. I think he was a policeman, yeah. Oh. Yeah, I think off shift, but And you, what you think about Romania? Romania, Romania, East. Okay. East. And you? yeah, I don't know what to say. You just came here and It's beautiful. It's beautiful.